Am pornit spre un sat izolat, unde o să stau timp de o zi. Este drumul spre satul Ruptura, de altfel, care este un sat ce aparține de orașul Nehoiu. Probabil că nu mai are niciun locuitor. Acestea sunt primele case din sat. Se găsesc la vatra satului. Acum o să facem o incursiune în jurul acestei case. Cel care a locuit aici avea căruță cu boi, avea boi. Aici cred că e potcovea. În partea stângă probabil a fost fierăria. Aici nu știu exact, un mic fânar, cred, a fost. Beciul. Nu. O să ne uităm poate și în beci mai târziu. Aici este o altă casă, dar a avut acoperișul din șindrilă și pare că s-a dus. Aici a fost bucătăria, dar na, timpul a trecut peste ea. Apoi prispa este caracteristică caselor din zona județului Buzău. Majoritatea județului Buzău, din zona de munte a județului Buzău. Majoritatea caselor au un mic hol de intrare. Aici este un dormitor cu sobă. Aceasta este camera în care o să dorm. Este o cameră simplă, cu un pat făcut din lemn, o ladă de zestre, masă. Urmează să plec după lemne și apă, care îmi vor fi necesare să trăiesc o zi ca foștii locuitori ai satului. Să tai niște lemne de prun, prun uscat, pentru că asta am găsit și e cel mai rapid. Să tai lemne uscate, se aprind și repede și ardă foarte bine. După ce am tăiat lemnele, m-am pornit să caut apă. Ciuciurul cu apă limpede și rece ca gheața este la ceva distanță de casă. Au și cană când să bem apă. Este mărdară pe o parte. O să merg să vă arăt și casa aceasta. Să vedem dacă este încuiată sau lăsată pentru vizitatori. Este și o masă cu băncuță, se poate mânca aici. Aici o cruce. Poarta este închisă.
Acolo se văd lemne de foc, deci cineva vine din când în când și vizitează această căsuță. Am luat găleata și am pornit spre casă. Aici o să construiesc o mini-sobă. Am plecat de acasă, de la casa unde o să stau noaptea asta și merg spre următoarele case. Casele aici se află la distanțe destul de mari unele de celelalte. Unde stau eu au fost doi vecini, din ce știu erau și veri. Sus este o stână, câinii pare că vor să vină la mine. Ne la ui, ne! Ne la ui! Nu! Ne la ui tu-ți mama! Ah! Ne la ui, ne! Ne la ui! Nu trebuie să dai să-i lovești, trebuie să-i sperii. Asta este important când vin câinii și totdeauna să ai un băț în mână. De asta am și luat toporul cu coada lungă, să mă pot apăra de câini în cazul în care mă întâlnesc cu stâna. Știam că este o stână aici, doar la 2 km mai sus. Dar oile trebuie să pască și ciobanii le mână jumătate de zi pe distanțe destul de mari. Aici sunt încă două case. Dezavantajul acestei case de aici, la fel ca cea a vecinilor, de unde stau eu în noaptea aceasta, este acoperișul. Este la fel făcut din șindrilă și nu a rezistat vremii. Și este foarte greu în momentul acesta să poți să reacoperi o casă cu șindrilă, pentru că nu mai face nimeni. Las în urmă și aceste case și o să urc într-o zonă de panoramă. De aici se văd câteva sate în depărtare. Aici este și o cruce de lemn. Urmează să cobor din acest loc superb, pentru că trebuie să gătești cina. O să fac focul. O să folosesc fân uscat. Îl bag aici. Să vedem cum o să arde. Am luat câteva bucăți de șindrilă de pe jos. O rupem. Vedem ce a ieșit.
Să punem și un pahar de țuică. Așa de bine munteanului. Acum să ne așezăm la masă. Hai să am poftă. Și înainte să merg în cameră, la focul de tabără din curte, încă un pahar de țuică, o să fie frit peste noapte. E ora 9 fără 20 și încă mai este puțină lumină. Mai bag câteva lemne pe foc înainte să merg în casă să dorm. În afara faptului că a fost foarte frig, probabil 3 grade, totul este în regulă. Și patul puțin cam tare. Bună dimineața! Facem deșteptarea cum se cuvine. De frig a fost aseară. Este brumă pe iarbă. A răsărit și soarele. Păsărelele s-au trezit. Se cheamă una pe alta. Să facem iarăși focul. Lucrăm cu ce avem aici. Până la urmă focul s-a aprins. Deci ceva am făcut bine. Merge și cu metoda fânului și bucăți uscate de șindrilă pentru a se aprinde. Nați în tigaie. Ouăle peste cârnați. Să mergeți să lăsați locul în care a stat măcar la fel cum era înainte să ajungeți. De asta trebuie să strică mini-soba. Deja
Am spălat vasele. Cum am lăsat totul așa cum am găsit. Aici, pe sobă, sunt și niște poze de familie, frați, surori și verii lor care au locuit în casa alăturată. Îi mulțumesc tantei Maria, cea care a copilărit aici și m-a lăsat cu drag să stau o zi în această casă. Am plecat de aici cu o nouă experiență de viață, care mi-a arătat că nu ai nevoie de mult să trăiești clipe de fericire. Dacă v-a plăcut acest video și doriți să vedeți ce o să mai postez în viitor, vă rog să vă abonați la acest canal.